Bună seara! Sunt Pandora și mă bucur că ați revenit la Seri cu parfum de poveste. În această seară vă invit să ascultați Niagara on the Lake. O bere rece, indiferent de anotimp, bun lucru. A doua bere rece, indiferent de anotimp, și mai bun lucru. Avea masa lui lângă fereastră. Îi plăcea să se așeze aici și să privească strada, dar și pe cei care intrau în micul restaurant al Carinei. Veneau foarte mulți turiști aici pentru că Niagara on the Lake, idilicul orășel din apropierea cascadei celebre în lume, era ca un magnet pentru iubitorii de peisaje cu minți, cu lungi șiruri de viță de vie, cu mult verde proaspăt vara și cu mult galben arămiu toamna. Acum era toamnă. Culesul viilor era pe sfârșite, pregătirea vinului începuse. Tu și berile tale, când ești producător de vin. Ciudat lucru. Carina repeta cel puțin odată această frază când îi aducea berea. Era o fată nu chiar frumoasă, dar sigură pe ea, hotărâtă și care ținea la glume, dar și știa să pună la locul lui orice îndrăzneț care depășea măsura, indiferent că era vorba de băutură sau altceva. Se știau de mult. Au început ca prieteni și așa au rămas. El ținea la liniștea lui. Nu-și dorea o femeie în viața lui. Femeie egal bătăi de cap. Prefera bătăile de cap pe care le avea cu creșterea și întreținerea viei, micuța lui linie de producție și fabricarea vinului, distribuirea lui. Nu avea o producție mare, dar vinul lui era ușor de băut și din acest motiv căutat. Alb, parfumat, floral fructat, perfect pentru o masă obișnuită. Strugurii lui. Acum zâmbea la gândul slăbiciunii pe care o avea pentru un vin aparte. Se număra printre puținii producători din zonă ai ice wine-ului. Ce deliciu! Un vin de culoarea mierii, dulce, licolos, cu parfum discret de piersică zemoasă și gust de mango. Odată învechit, putea căpăta tăria și culoarea coniacului. Iată slăbiciunea lui ascunsă. Ciorchinii culeși cânda înghețul și vântul te taie cu puterea lui, iar boabele de struguri sunt adevărate rubine înghețate, care, odată stoarse, se transformă în nectar. Un zgomot de sticlă spartă îl aduce la realitate. Carina privea la tava cu pahare care zăcea pe jos. Ce e cu tine?" Se apropiase de ea, observând-o tulburată. Respira sacadat în încercarea de a aduna de pe jos cioburile de sticlă. Ce e cu tine?" repetă întrebarea. Ușa se deschise brusc, lăsând loc unui grup zgomotos de turiști. Se împrăștiară, ocupând mesele în marea lor majoritate libere până la sosirea lor. Carina lăsase strângerea cioburilor pe seama uneia dintre cele două ajutoare ale ei și se îndrepta spre mese, adunând comenzile rând pe rând. Burgerii și cartofii prăjiți erau specialitatea casei. Pentru amândouă, Carina păstrând secrete ingredientele rețetelor care transformau un burger aparent banal în ceva suculent, consistent și atât de delicios, încât nu aveai cum să nu-ți dorești să-l mai încerci. În ceea ce îl privește pe simplul cartof, ei bine, cartofii Carinei erau oricum, dar simpli în niciun caz. El bănuia că sunt mai întâi fierți și apoi aruncați în baie de ulei. Era sigur că acolo prindeau acea crustă aurie, crocantă. Ah, ce bunătate! Dar existau și niște condimente. Care erau ele, habar nu avea și, în fond, nici nu conta.
erau oricum cei mai buni cartofi din oraș, din țară, de pe mapamond. Îndreptându-se spre masă, zâmbea la gândul unei porții generoase de cartofi și a încă unei beri reci și, evident, acidulate. Rămase surprins observând că masa lui era ocupată. O tânără, sau părea așa, pentru că era întoarsă spre fereastră, vorbind la telefon în șoaptă. Vedea doar o mare de păr lung roșcat, cu șuvițe aurii și castanii, care se revărsau pe umerii mai mult dezgoliți decât acoperiți de un tricou alb. Nu, eu am încheiat discuția, auzi el. Probabil era sfârșitul convorbirii. Ea se întoarse brusc, așezând mobilul pe masă, ocazie cu care îl observă și pe el. Masa e ocupată, spuse marea de păr roșcat. Da, de mine, adăugă el zâmbind, înainte de sosirea invadatorilor, mai adăugă el. Ea rămase puțin nedumerită și, înțelegând, zâmbi la rândul ei. Îmi cer scuze, m-am așezat crezând că masa nu e ocupată, ci doar nedebarasată. Se pregătea să se ridice, punându-și mobilul în geantă. Nicio problemă, putem împărți o masă, adăugă el, privind cu atenție la zâmbetul ei care dispărea încet, făcând loc unui aer serios. Avea riduri, nu multe, dar fine. Pielea albă a obrazului le făcea foarte vizibile, dar ea nu avea aerul că o deranjează. Îl privi adânc în ochi și spuse: "S-o facem atunci." În alt context, această frază l-ar fi deranjat. Ar fi considerat-o de un erotism ieftin. Dar felul în care ea a spus-o, privindu-l fix în ochi, cu seriozitatea cu care faci alegerile importante în viață, l-a făcut să râdă. De ce nu? Continuă el. Simți alături o prezență care parcă nu-și avea locul. Era Carina, care zâmbea așa profesional, așteptând comanda. Interesul pe care îl acorda făpturii cu claia de păr roșu, evident, nu-i trecuse neobservat. Tot o bere și tot rece, pentru mine. Tot o bere și tot rece și pentru mine, adăugă ea. Aș prefera un pahar cu vin alb, dar nu cred că aveți. Nu avem, răspunse înțepată Carina. Vin alb, bună alegere, spuse el, dar nu pentru acest loc. Ai un vin preferat? Am venit aici special pentru un vin de-al locului. Un vin alb, dulce, licoros, deloc banal, dar nu foarte cunoscut. Amuțise. Era chiar descrierea vinului pe care îl producea el. Dacă în fața lui s-ar fi aflat un bărbat, l-ar fi invitat la el în micuța lui cramă pentru o degustare. Dar pe ea nu știa cum să o invite fără să pară nepotrivit. Ea avea un aer serios, dar și simpatic, un zâmbet cald, care i-ar curia buzele frumos conturate, dar toate astea nu o făceau ușor de abordat, dimpotrivă. Avea senzația că merge pe gheață subțire. Se simțea nesigur pe el. În schimb, ea era sigură și foarte atentă la el. Te pricepi? Întrebă ea scurt. Produc acest vin, răspunse el la fel de scurt. Ciudat. Între ei se formase un alt arc electric a cărui încordare se făcea simțită chiar și de către Carina, care, pentru a doua oară în acea zi, era să scape tava cu pahare pe jos. Berile, spuse ea, reușind să așeze paharele și sticlele pe masă. Oare ce vârstă avea? Cel puțin 10 ani în plus față de el, care,
La 30 și ceva de ani ai lui, se considera un bărbat matur. Dar nu și în preajma ei. Avea o privire luminoasă, un obraz luminos, un zâmbet luminos și forme de femeie coaptă, așa cum doar ciorchinii de strugure pot fi grei de copți, de dulci, de parfumați. Serioasă, dar ispititoare. Ea. Acum realizează că fix așa arăta cu siguranță o femeie adevărată. Produci? Vinzi? Este căutat vinul tău? Da, vinul. Se concentră ca să răspundă. Sigur, am o linie de îmbuteliere pentru vinurile obișnuite, dar am și o producție restrânsă de vin învechit. Vinul este pasiunea mea, adăugă el încet. Vinul este curiozitatea mea, adăugă ea. Îi trebuie o doză bună de curaj când îi spuse: dacă vrei, te invit să-l guști, și pe cel nou și pe cel vechi. Ești sigur? Adăugă ea. Da. Sunase atât de definitiv încât își simți buzele uscate. Ea l-a făcut să înțeleagă că poate exista ceva mai amețitor, mai tare, mai tulburător decât vinul vechi. Ea l-a făcut să înțeleagă că poți gusta fără să te saturi, că poți gusta fără să dorești să te saturi, că ce e cu adevărat bun e greu de găsit, dar și mai greu de păstrat. A înțeles asta în dimineața care urmase acelei zile, care începuse atât de banal, în restaurantul Carinei. Și e din nou toamnă. Continuă să vină aici, din când în când, la masa lui, întotdeauna ocupată. Doar de el. Aceasta a fost povestea pentru această seară. Vă aștept încă la alte povești cu parfum. Ne reauzim curând.